Echipajele Smurd au sosit la fața locului la câteva minute după ce un trecător a anunțat la 112 că un băiat vrea să se arunce de pe podul de cale ferată. Între timp însă, tânărul a ales să se arunce în gol de la 10 de metri. Eu treceam pe pod în momentul ăsta la 12, cam așa, și erau niște oameni aici. Ne-am întrebat ce s-a întâmplat, acum o minut s-a aruncat cineva. Era un copil care a zis, bă, nu te arunca, și s-a aruncat până la rău. Au încercat, dar am înțeles că era de la ora 9 aici, pe pod. Dar nimeni nu a sunat la poliție, la asta. S-a aruncat. Deci când am ajuns eu, s-a speriat de ce? La Smurd. Când a văzut că vin pânăraile astea pe aici, pe la capul podului, atunci, puf, s-a auzit. Pompierii l-au scos din apă imediat. Am intervenit cu o barcă pneumatică, echipa de căutare, salvare și un echipaj de prim ajutor pentru degajarea unei persoane din râul Buzău. Persoana a ajuns acolo probabil în urma unui accident ucigaș. La prima vedere se pare că persoana respectivă, în vârstă de aproximativ 18 ani, sex bărbătesc, prezintă suspiciuni de coloană vertebrală ruptă și este în stare de inconștiență. Se continuă manevrele de resuscitare conform protocolului în astfel de situații. Practic el a căzut de la ce înălțime și în apă sau pe ce? A căzut pe gheață. Râul Buzău prezintă un strat consistent de gheață, de la o înălțime de aproximativ 20-30 de metri. După ce a fost scos din râu de echipa de intervenție, au urmat mai multe ore de zbatere între viață și moarte. Inițial, echipajul medical de la Smurd, apoi doctorii de la UPU Buzău au încercat să-l aducă la viață, însă în zadar. Cosmin Stan, tânărul care a recurs la acest gest, era elev în clasa a 12-a la Colegiul Tehnic din Buzău și locuia în comuna Zărnești. Nu se știe cu exactitate ce l-a determinat să renunțe la viață. Profesorii și conducerea liceului spun că în ultimul an elevul avea probleme cu absențele. În clasa 9 și a 10 a avut niște rezultate chiar bune. Din clasa 11-a are o legătură cu o fată. Mai mult de atunci, să zicem, din clasa 11 au început micile probleme, dar nu atât de grave. Avea un număr de 80 de absențe nemotivate la 14 săptămâni, deci undeva la 6 absențe pe săptămână. Acumula absențele mai mult la sfârșitul programului pentru că se ducea să aștepte fata care în față la liceu. Reușise însă în ultima perioadă să-și reducă numărul de absențe și deși se afla în preaviz de exmatriculare, noi speram să finalizeze studiile pentru că reușise să-și încheie mediile pe primul semestru la toate discipline cu o singură corigență. Tânărul avea probleme și în familie, certându-se cu mama lui din cauza banilor pe care îi cheltuia, bani trimiși de tatăl lui din străinătate. Aveți grijă de fratele meu, cum nu ați avut grijă de mine. A fost mesajul de adio lăsat pe telefon către părinții lui, spun surse din poliție.